În suita celor 12 sărbători importante creștine se numără și Boboteaza, ținută în fiecare an în ziua a 6-a lunii ianuarie. Sărbătoarea este menită să reamintească cele petrecute la apa Iordanului, înainte ca Iisus să pășească în viața publică la împlinirea vârstei de 30 de ani. Întrucât în această zi Iisus a prezentat pentru prima dată în lume, sărbătoarea se mai numește și Epifanie, Teofanie sau Arătarea Domnului. La acest revit praznic al botezului Domnului, vedem pe de o parte latura omenească care se spune prin smerenia adâncă pe care avea Mântuitorul nostru Iisus Hristos și latura dumnezeiască prin care El este arătat nu numai de Ioan Botezătorul, ci însuși de Tatăl din ceruri, care zice: acesta este Fiul meu cel iubit, într-un care am binevoit, pe acesta să-l ascultați. În ciuda gerului de afară la catedrala cu hramul Nașterea Maicii Domnului din Suceava, și în acest an credincioșii s-au adunat în număr mare pentru a asista la slujba de sfințire a apelor și pentru a lua aghiasma mare. În Iordan, botezându-te tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat. Chirale! Apa de la Boboteaza, numită și aghiasma mare, are o putere deosebită, motiv pentru care se folosește pentru sfințirea caselor, a grajdurilor și pentru binecuvântarea animalelor și a pomilor din livadă. Aghiasma se bea pe nemâncate timp de 8 zile consecutiv până pe data de 13 ianuarie. În Bucovina mai există și alte obiceiuri de Boboteaza. Unul dintre acestea, ardeasca, era destinat purificării aerului. Această manifestare avea loc imediat după slujba de sfințire a apei, când tinerii se retrăgeau pe locuri mai înalte, unde aprindeau focurile de Boboteaza. Rugul era făcut din vreascuri și frunze uscate strânse cu o zi înainte. Tinerii cântau și dansau în jurul focului și săreau peste foc, atunci când acesta se mai potolea, în credința că vor fi feriți astfel de boli și de păcate. La plecare, fiecare lua cărbuni aprinși cu care, odată ajunși acasă, afumau pomii din livadă în scop fertilizator. În cele 3 zile cât ține Boboteaza în Bucovina, există sate în care vecinii, prietenii și rudele obișnuiesc a se colinda reciproc, după cum există comunități în care în aceste zile reapar mascații. Tinerii mascați în babe și moșnegi colindă mai ales pe la casele unde se găsesc fete de măritat, obiceiul fiind o reminescență a cultului moșilor și strămoșilor, precum și a unor vechi practici fertilizatoare.